următoarea prezentare, care este analiza evoluției populației României, o lucrare a studentului Denis Circiu. Te rugăm, poți să începi. Bună ziua, vă felicit colegii pentru lucrarea precedentă. O să dau share aplicației. E ok. Se vede, nu? Da. Numele meu este Circiu Denis Vasile. Sunt masterand în cadrul Facultății de Științe la specializarea informatică și inginerie software. Proiectul meu este despre analiza evoluției populației României. Proiectul o să conțină o bază de date cu date despre recensămintele anterioare pe care se vor face anumite interogări. Din rezultatul acelor interogări se vor trage anumite concluzii legate de evoluția populației României pe anumite nișe, pe anumite categorii. Câteva cuvinte cheie despre acest proiect sunt recensământ, evoluție, bază de date, populație, interogare și statistică. În legătură cu prelucrarea informațiilor, datele le-am luat de pe site-ul oficial recensământromânia.ro, le-am introdus într-o bază de date și de acolo va urma să fac interogări. Datele pe care le-am adus sunt împărțite pe mai multe categorii, de exemplu după perioade de timp, etnie, religie, județe, educație și așa mai departe. Aici puteți să observați câteva dintre tabelele care o să fie importate în baza de date. După ce descărcăm tabelele de pe acele linkuri, după ce descarc tabelele de pe acele linkuri, Excel-urile o să arate în genul acesta. Acesta este un exemplu pentru al doilea Excel pe care l-am descărcat de pe recensământromânia.ro și după cum observăm, coloanele nu sunt foarte relevant aranjate, deoarece în prima coloană avem macro-regiune, regiune de dezvoltare și județ. Practic sunt trei categorii în aceeași coloană. Și datele efective pentru fiecare categorie, în acest caz categorii de vârstă. Așa o să arate tabelul din baza de date. După cum observați, am schimbat un pic structura, am pus în loc de numele județelor, am pus un ID, în loc de numele regiunii am pus la fel, tot la fel un ID și așa mai departe, pentru o optimizare mai bună și o optimizare mai bună a interogărilor, bazelor de date. Acestea sunt tabelele de referință. După cum se vede, avem numele și ID-ul fiecarei subcategorii. După macro-regiune, regiune, județe, sexe și aici nu știu dacă se vede, categorie, localitate. Datele pentru statistici se vor crea pe baza unor interogări, după care aceste interogări vor fi importate în Microsoft Excel, după care vor putea fi create diagrame interactive în funcție de rezultate, vor putea fi create rapoarte și chiar și vor fi trase concluzii. Rezultatele o să fie cu un
cu un procent ridicat de cifre, deoarece, după cum ați văzut în slide-urile anterioare, lucrăm mai mult cu cifre. Și pe baza acelor cifre vor putea fi trase anumite concluzii în legătură cu improvement-urile, cu evoluția anumitor categorii de, nu știu, de exemplu, firme sau consilii locale sau. Iar concluziile vor ajuta la evoluția populației în mare parte. Și atât. Mulțumesc. Cred că ai vrut să spui la studiul evoluției populației. Studiul, exact. Okay. Nu știu dacă o să fie ascultate de cineva, dar... De mai mulți decât crezi. Să sperăm. Întrebări? Dacă sunt întrebări din partea... Da, eu nu am nicio întrebare. Doar așa ca o mică paranteză, încerc să recuperăm și din timpul alocat. Pentru evoluția, studiul evoluției unei populații, indiferent că este a unei regiuni, a unei unui regn de animale, oameni, există anumite ecuații diferențiale și modele matematice. Ar fi bine de văzut dacă datele teoretice corespund cu anumite date statistice reale. Undeva ar trebui făcut și un link către așa ceva. De asta e altă temă de studiu. Doar am vrut să spun că există și ceva teoretic. Teoretic, bazat sigur pe multe analize empirice și așa mai departe. Oricum, felicitări, foarte interesant. Mulțumesc. Mulțumim pentru prezentare. În mod evident, analiza evoluției este una importantă, mai ales în această perioadă în care se pot vedea multe frământări care duc la o structurare diferențiată, accelerată în structura populației. Mulțumesc! Acum nu mai e activ așa.